Pentru gemeni și pentru ei săptămâna este încărcată de înțelesuri și de mesaje. Ei știm că sunt foarte receptivi cu cele două planete în casa paranormalului în această perioadă. Ei pot alege între două căi, fie pot merge pe calea cea grea pe care vor obține ceea ce și-au dorit. Știm că principala lor provocare în această perioadă este pe zona financiară și pe zona contractelor, a litigiilor. Vom vedea foarte mulți gemeni care se află în situații destul de nu neapărat compromise, dar situații pe care trebuie să le descurce cumva. Fie au de gestionat moșteniri cărora nu le mai dau de cap, fie au de rezolvat contracte, acte pe care le-au Fie făcut sunt într-un moment implicați în procese. de slăbiciune. Foarte mulți gemeni implicați în Da. procese, exact în litigii, au de un fel de dispute pentru moșteniri, pentru acte pe care le-au făcut greșit, pentru hotărâri pe care le-au luat în momente de slăbiciune, de vulnerabilitate sau de naivitate și așa mai departe. Nu este ușor procesul acesta de maturizare financiară, nu este sau sunt în loc, la locuri de muncă nepotrivite, total unde nu-și valorifică potențialul și sigur simt nevoia să se pună mai mult în valoare și așa mai departe. Au o cooperare cu persoane de decizie foarte importante pentru că Pluton și Saturn acolo arată Da. multă forță, ei pot fi chiar oameni de forță în raport cu cei care au ieșire la rampă și care sunt în funcții de conducere. Vom vedea mulți gemeni care accesează medii destul de înalte. Da, sau pot fi strategii unor Da. persoane importante. Da, purtător de cuvânt și așa mai departe, dar lor li se va permite succesul social, socioprofesional și financiar în această perioadă doar dacă se maturizează cu adevărat și mai ales dacă sunt perseverenți și foarte responsabili în ceea ce fac, trebuie să fie, cum se spune popular, cu ochii cât cepele. Deci să fie foarte atenți în perioada imediat următoare și asupra corectitudinilor sau a potențialilor parteneri, au o versatilitate relațională pe care, de fapt, au de învățat versatilitatea relațională și au nevoie să se înconjoare de persoane de calitate. Trebuie să evite lucrurile care nu duc la nimic și oamenii care îi induc în eroare sau care de fapt nu sunt de calitate. Pot fi oameni bogați, care nu sunt de calitate, pot fi oameni cu Sau care funcții te atragă pe importante niște care căi, atrag nu în capcane tocmai. și ei vor Da. plăti, pot fi prieteni care sunt mai, să spunem, mai puțin informați, care atrag în tot felul de Combinații. combinații exact care nu sunt potrivite și gemenii au de tras. Da, și părerea mea este că socioprofesionalul lor necesită multă energie. Acolo, de fapt, este Marte și, cum știm, unde e Marte, e un câmp de război. Poate că gemenii ar trebui să evalueze foarte bine, să-și dea seama dacă au înțeles exact ce se cere de la ei, ce le cer partenerii și, mai mult de atât, și ei ce le cer celor din jur. Pentru că există rost de confuzii și neînțelegeri, există posibilitatea ca gemenii totuși să se pună în niște situații tensionate cu persoanele care reprezintă autoritatea, cu Marte în cuadratură cu Soarele. Pe de altă parte, există posibilitatea ca gemenii să nu aibă informațiile cele mai relevante de furnizat, cum spuneai și tu, ei pot fi luați de consilieri sau pot face parte din staful unor persoane importante și se pot trezi săptămâna viitoare că încurcă anumite informații, chiar dacă Mercur va intra pe 6, cred, joi, da. Va intra în mers direct, el încă nu și-a revenit, iar după părerea mea, gemenii sunt foarte afectați de toate aceste mișcări neptuniene, iată, mercuriene, iată, Mercur are o inconjuncție cu Uranus, poate că gemenii nu văd anumite situații neprevăzute care apar în câmpul social, informații din media care le pot strica aranjamentele sau pot altera încrederea pe care persoanele cu care colaborează ei i-au investit. Pe de altă parte, este multă energie, e un du-te vino Da. și pe casa activităților zilnice, unde, iată, Venus nu este complet revenită din retrogradare, dar și-a schimbat semnul, s-a întors în Scorpion. Mercur s-a întors și el în Scorpion din Săgetător. Sunt informații contradictorii, energii contradictorii, pot exista tensiuni cu personalul, cu staful, cu echipa, cu colectivul și atunci cel mai important pentru gemeni care sunt de altfel caracterizați de o bună comunicare este să spună strictul necesar numai, pierzându-se în Da. amănunte,
pot denatura informația și număratul până la 10 e cea mai bună soluție ca să perceapă corect informația care le vine. Trebuie să vorbim puțin și despre, am vorbit despre responsabilități, despre acele maturizări inerente și despre provocări legate de drumuri. S-ar putea ca săptămâna următoare, cu atâtea planete pe semn opus și un semnal călătoriilor și cu Jupiter în domiciliul respectiv în Săgetător, și legat de străinătate, gemenii să fie nevoiți să facă anumite drumuri imprevizibile, drumuri la care nu s-au așteptat ca atare, vor avea ceva schimb energetic cu zona aceasta de călătorii, dar vestea bună este că urmează o perioadă în care li se deschid noi orizonturi, noi drumuri, noi căi de acces către medii pe care până acum nu le-au accesat, nu au făcut parte din destinul lor, și aceste medii, chiar dacă intră precum niște ucenici în acele situații, pot ajuta să mediile, sigur, oamenii care lucrează în mediile respective sau ideile care le vin în momentul în care intră în contexte, în circunstanțe diferite, îi vor ajuta să iasă din toate situațiile dificile de viață, pentru că, spuneam anterior, gemenii nu se află chiar într-o perioadă de totală liniște și viața lor nu este întru totul asamblată, echilibrată. Este ușor supusă unor metamorfoze destul de provocatoare. Să spunem, pentru că, sigur, nu este ușor să ai două planete atât de puternice în casa Scorpionului și atâtea puternice, planete puternice în semn opus. Mergem mai departe să vedem pentru nativii RAC o altă zonă.